Uite, îți pun un buton în față și să presupunem că ai avea superputerea asta să reduci prețurile apartamentelor în România cu 30%, de pe azi pe mâine. Ai apăsat pe buton sau nu? Ar fi un șoc. O Românie întreagă așteaptă să scadă prețurile, dar fiecare așteaptă să scadă prețurile la alții și nu la apartamentul lui. Piața imobiliară a căzut cu 30%. Ce vezi tu? Eu văd un prim moment de panică. Cumpărătorul se oprește. Va aștepta să vadă până unde se prăbușește. Întrebarea nu este când scad prețurile și cu cât scad prețurile, ci întrebarea cu adevărat reală ar fi cine ar avea interesul să scadă prețurile, cine ar avea puterea să scadă prețurile. Un discount a fost întotdeauna calculat în preț. Cine dă discount l-a adăugat întâi în preț. Eu cred mai degrabă că prețurile vor crește pentru că sunt extrem de multe motive. Ne luăm 3 mecanici după noi când cumpărăm o mașină second hand, dar nu ne luăm un inginer când mergem să cumpărăm un apartament. Salut, Tatian! Bună, Daniela! Apartamentul în care locuiești tu acum, în Brașov, dacă ai afla că mâine dimineață are o valoare cu 30% mai mică decât o are azi, te-ai bucura? Ți-ar fi indiferent? Te-ai speria? Cum ai reacționa? Aș fi șocat. Șoc și groază. Nu cred că un proprietar, eu sau altul, ar putea să fie bucuros de faptul că activul lui scade cu 30%. Ar fi un șoc. Da, foarte interesant. Pentru că o Românie întreagă așteaptă să scadă prețurile, dar fiecare așteaptă să scadă prețurile la alții și nu la apartamentul lui. Interesant ce îmi spui. Dar înainte de toate, hai să ne prezentăm scurt. Eu sunt Daniela Caspar, construiesc locuințe în Brașov de peste 22 de ani, 4500 până azi, iar el este Tatian, asociatul meu de 3 ani de zile. Îi voi da microfonul și veți vedea cât de greu mi-l dă înapoi. Eu sunt Tatian Diaconu, împreună cu tine de 3 ani de zile, așa cum ai spus, și înainte de cei 3 ani, cu o carieră de circa 15 ani în imobiliare, în dezvoltări imobiliare mixte, în principal în România, pentru investitori internaționali, atât în zona de investiții, dezvoltare, cât și management de centre comerciale, clădiri de birouri. Felicitări! Mulțumim! Aș vrea să te invit să facem un joc, o simulare, să ne jucăm de adevăratele, de fapt. Uite, îți pun un buton în față și să presupunem că ai avea puterea asta, superputerea asta, să reduci prețurile apartamentelor în România cu 30%, de pe azi pe mâine. Ai apăsat pe buton sau nu? Păi nu numai că aș apăsa, voi apăsa pe buton ca să... Pe butonul care nu funcționează, dar am apăsat pe buton. Hai să facem să funcționeze. Să facem să funcționeze. Să facem să funcționeze. Uite, vezi, când pui tu mâna funcționează. Hai să vedem acum dacă funcționează. A funcționat. Aș apăsa pe buton pentru exercițiu, aș apăsa pe buton pentru că știu că una dintre temele pe care de fiecare dată le aportăm și încercăm să răspundem la întrebarea când o să se prăbușească piața. Deci eu am apăsat pe buton presupunând că am această capacitate, de mâine dimineață prețurile sunt mai ieftine cu 30%. Ok, cred că 9 din 10 persoane ar apăsa, inclusiv eu. Înainte de acest lucru aș vrea să spunem și să anunțăm că nu este o prognoză ce facem noi acum și nici un sfat de investiție imobiliară, ci este doar un exercițiu de imaginație. Și hai să lăsăm acest exercițiu să curgă și spunem ce vezi în prima zi. E marți dimineață, știrile sunt pline de această veste, piața imobiliară a căzut cu 30%. Ce vezi tu? Eu văd un prim moment de panică.
pentru că în ciuda faptului că oamenii speră la prăbușirea pieței, cred că toți oamenii își imaginează că piața imobiliară nu poate fi deconectată de realitatea globală a unei economii. Și dacă mâine dimineață butonul pe care eu l-am apăsat a ieftinit prețurile cu 30%, eu cred că în jurul meu, pentru mine personal, pentru ceilalți, o să se instaureze panica, ca prim element al unei astfel de prăbușiri. Da, eu cred că în primă fază, chiar în primă fază, ar jubila foarte mulți cumpărători. Probabil ar fi o sărbătoare, o mini-sărbătoare. Dar a doua și a treia zi, probabil că prima întrebare pe care și-ar pune-o foarte mulți ar fi de ce? Ce s-a întâmplat? De ce au scăzut prețurile? Iar tu spui că acești cumpărători, care în prima fază eu cred că se bucură, ulterior ar intra în panică. Ce s-ar întâmpla cu banca, de exemplu, sau cu băncile? Cum ar reacționa băncile la o asemenea veste? Eu nu provin din mediul bancar și nu cred că sunt cel mai fin analist în zona asta, dar cred că un investitor sau un finanțator ar intra într-o fază de analiză aprofundată, pentru că mișcările bruște în sus sau în jos, în ambele sensuri, nu plac oamenilor care împrumută bani sau oamenilor care investesc pe termen lung. Și cred că un prim efect, fără să devină catastrofal, ar fi o fază de blocaj prin analiză. Băncile s-ar opri un pic din a finanța și ar spune ce naiba s-a întâmplat cu butonul lui Tatian, de s-au ieftinit prețurile peste noapte. Și cred că e o formă de a bloca, oprindu-te să te gândești mai profund la o situație. Da, eu cred că băncile ar intra și într-o oarecare panică, pentru că băncile au garanții și dacă garanțiile pe creditele acordate ar scădea de pe azi pe mâine cu 30%, cred că ar avea o problemă foarte mare în bilanțurile lor. Deci bilanțurile n-ar mai arăta atât de roz și atât de bine. Iar investitorii, într-adevăr, n-ar mai primi finanțări de la bănci. Cred că o prudență oarecare s-ar instala pe piață. Ce crezi că s-ar întâmpla în birourile dezvoltatorilor? Hai să intrăm în biroul unui dezvoltator după această știre. Ce crezi că se discută la ședință? Eu cred că dezvoltatorul, cunoscând tot fluxul ăsta de producție până la vânzare, de planificare, producție până la vânzare, eu cred că dezvoltatorul și-ar pune într-o primă fază imediat întrebarea, bun, dacă piața e mai ieftină cu 30% la vânzare, am eu capacitatea să păstrez același flux și să construiesc sau mai ieftin cu 30%? Și întrebarea este cu da și nu. De acolo pleacă discuția dezvoltatorului. Eu nu cred că dezvoltatorul, și am mai spus-o data trecută, își propune să vândă scump doar într-o dorință de a maximiza un profit. Dezvoltatorul este obligat în primul rând să-și calculeze tot fluxul de la cumpărarea terenului până la construcție și întabularea construcției, cu speranța că după ce a predat clientului diferența între prețul de vânzare și totalul costurilor este un rezultat pozitiv pentru el. Deci dezvoltatorul se va opri, va respira și va spune perfect, eu de mâine trebuie să am tot costul mai ieftin cu 30%. Este asta posibil, Daniela Caspar? Dacă de mâine dimineață ne așezăm la masă și luăm toate fluxurile noastre, să considerăm că toate legăturile noastre directe cu furnizorii sau indirecte prin taxe, impozite, să scadă cu 30%? Cu siguranță în situația actuală nu este posibil. Prețul nu este o pretenție, nu este un gest pe care poate să-l facă un dezvoltator. Prețul este mai degrabă o sumă, așa cum ai spus tu, a multor linii în buget. Terenul, autorizația și liniile de buget pe construcție, știi că sunt peste 3000 de linii, cu cât de mare ar fi dorința unui dezvoltator de a vinde la prețuri accesibile, nu poate impune unui producător de beton sau de ciment să scadă prețurile. Dacă prețul de vânzare este sub această sumă de cost, nu se mai numește discount, ci se numește faliment. Deci un dezvoltator clar că ar pune piciorul pe frână
și în cel mai bun caz și-ar finaliza proiectul început. În cel mai bun caz. În cel mai rău caz s-ar opri de cu totul. Și ar fi un foarte rău caz și cu siguranță n-ar mai porni alte proiecte. Deci ar îngheța orice planuri de proiecte de viitor. Deci eu acum concluzionez pe cele două subiecte abordate de noi. Am concluzionat că banca, ca un actor important în dezvoltarea imobiliară, la o scădere abruptă a prețurilor s-ar opri și ar intra într-un mod de reflexie, atât pe creditele pe care le-au acordat, dar mai ales pe dorința de a merge mai departe. Și tocmai am spus că dezvoltatorul ar face mai mult sau mai puțin același lucru, s-ar opri și s-ar uita pe modelul de business, să vadă dacă este în măsură să producă un nou model de business cu costuri mai mici cu 30%. Da. Hai să mergem mai departe, să vedem ce s-ar întâmpla pentru alți actori. Dar aș reveni la primul actor, pentru că îmi ridici o minge la fileu, deci banca prudentă s-ar retrage, dezvoltatorul se retrage, îngheață alte proiecte și din punctul meu de vedere și cumpărătorul se oprește. Și cumpărătorul stă în expectativă, pentru că dacă s-a anunțat o scădere cu 30%, el ghici ce va face. Va aștepta să vadă până unde se prăbușește, cât ar mai scădea, e posibil să mai scadă. Și eu cred că gestul de cumpărare ar fi frânat chiar și la cumpărător datorită faptului că este bulversat de această scădere masivă și de neștiința faptului dacă această scădere rămâne aici sau se duce mai departe. Da, eu aici aș avea o opinie ușor mai nuanțată față de ce spui tu, pentru că s-ar putea pe stocul care va exista în piață să fie oameni care să se repeadă la primii 30%, considerându-i ca fiind o pomană. Dacă știi că stocul ăla rămâne 2 ani de zile și devine cu 50% mai ieftin? Nu știi, de asta spun că aici nu poți să ai nici pretenția că toată lumea se va comporta la fel. Sunt oameni care se vor bucura la 30%, sunt oameni care vor intra în modelul pe care tu le enunți și vor spune dacă au început să scadă, hai să vedem unde se opresc. Sunt toate versiunile posibile, dar cert este că nu putem considera că scăderea abruptă a prețurilor ar conduce imediat la o creștere abruptă a vânzărilor, doar pentru că au scăzut prețurile. Pentru că modelul intelectual, până la urmă, al fiecare cumpărător va acționa diferit. Unii se vor bucura la puțin, alții vor vrea și mai mult decât ceea ce au primit. Da, ai dreptate. Dar aici aș veni deși aș fi vrut să o zic un pic mai târziu, vă spun acum, cu experiența pe care am avut-o în 2009, când piața imobiliară s-a prăbușit. Și am avut ocazia să trăiesc pe pielea mea psihologia cumpărătorului. Și piața imobiliară nu s-a prăbușit cu 30% cât am apăsat noi pe butonul care nu funcționează, ci piața s-a prăbușit atunci cu peste 50%. A fost istorică și dramatică prăbușirea. Și coada care ar fi trebuit să se nască prin clienții care să vină pe stocul limitat, că un dezvoltator sau dezvoltatorii au stocuri limitate, acea coadă n-a mai devenit o coadă, nu s-a așezat nimeni la coadă. Psihologia cumpărătorului a fost la momentul respectiv una foarte lipsită de motivație și de drive, a fost foarte jos și de fapt efectul a fost invers. Noi din 2009, de când a început criza imobiliară, până în 2011-12, a fost un bottom foarte puternic, am vândut mult mai puțin la prețuri de 8-900 de euro pe metru pătrat decât vindem azi la 2400 de euro pe metru pătrat. Deci din psihologia trecutului am trăit acest aspect. Doar așa, ca o scurtă paranteză. Da, oricum se spune că o criză este o sursă de oportunități. Noi nu putem să generalizăm, pentru că în orice criză tu vei avea o anumită categorie, dar care este foarte mică, de speculatori sau ultraspeculatori, a spune, care se vor repezi pentru că au cash-ul și vor cumpăra
Nu i-am prea văzut. Da, au dispărut și speculatorii. Atunci când noi lucrăm cu un public și un public țintă, un client care face parte din clasa medie sau care face parte din mass market, cel mai probabil comportamentul este ăsta pe care spui tu. Sunt categoria de oameni, categoria de clienți care vor intra și ei într-o zonă de îngrijorare, ca să nu spun panică, într-o zonă de analiză și de fapt vom constata că piața, în loc să accelereze prin căderea prețurilor, ea se va bloca. Da, se amână achiziția. Vor amâna achizițiile. Da, se va produce o mare liniște. Dar ce este interesant este că deja ai introdus tu al treilea actor foarte important în ecosistemul nostru și anume clientul și iată că venim și spunem că banca intră într-o fază de gândire, dezvoltatorul intră într-o fază de analiză, reanaliză și clientul, dintr-un motiv enumerat anterior, și el se pune să aștepte. Da. Deci totul se decalează, se blochează, se încetinește foarte puternic. Exact. Hai să mergem un pic mai departe, din biroul dezvoltatorului, să mergem pe șantier. Ce se întâmplă pe șantier? Ce vezi tu acolo? Ca urmare a acestor decizii pe care le ia dezvoltatorul de a încetini și de a amâna proiecte viitoare sau chiar de a le anula? Eu cred că până acum noi am vorbit de lucrurile care sunt un pic benigne, în sensul că să te oprești, să te mai gândești, nu e neapărat lucrul cel mai rău care se poate întâmpla. În momentul în care mă împingi în jocul nostru pe șantier, eu cred că pe șantier foarte repede încep să apară primele efecte care dor. Pentru că un șantier care se oprește înseamnă imediat, și când zic imediat vorbim poate de o lună, hai să zic într-un caz fericit de 2 luni ca un maxim, unii oameni vor rămâne fără locurile de muncă. Oprirea producției bruscă, brutală, pentru că ne gândim, pentru că reanalizăm, înseamnă că o parte dintre oamenii care își primesc salariile azi în șantierele noastre riscă efectiv să-și piardă locurile de muncă. Și aici începe partea care este un pic accelerată și un pic dureroasă și cu efecte imediate. Și asta înseamnă că firmele mici de producție, tencuitori, electricieni, zidari, instalatori, nemai având comenzi, se dizolvă. O firmă din aceasta mică de care noi avem nevoie ca de aer, se dizolvă de la o lună la alta dacă nivelul de producție scade, pentru că ei au obligații salariale de plătit, acestea nemai fiind acoperite de contracte noi, se dizolvă firmele. Și ghiși ce se întâmplă cu oamenii aceștia, cu meseriașii, în toată această perioadă? Eu cred că marea majoritate, dacă nu găsesc în șantierul nostru, ca să vorbim de lucruri cunoscute, cel mai probabil într-o situație cu impact la nivel național nu vor găsi nici într-o altă parte. Și atunci o să producem alte efecte nedorite. Mulți dintre ei își vor pune întrebarea din nou și sper să nu ajungem acolo, dacă n-ar fi mai bine să plece în străinătate. Ceea ce vor face. Ceea ce probabil s-a întâmplat în 2009. Presupunând că butonul nostru a acționat doar pe teritoriul României ca utopie și vom mai pierde încă un val sau 2 valuri sau 3 valuri de meseriași pe care oricum nu-i găsim astăzi peste tot. O altă categorie își vor retransforma meseriile și vor deveni agricultori, apicultori sau viticultori în gospodăriile personale, așa cum ni s-a mai întâmplat în câteva cazuri. Și concluzia este că ar fi un dezastru. Într-o meserie în care să mai găsești buni meseriași, în lipsa școlilor profesionale, în lipsa dorinței tinerilor de a reînvăța aceste meserii, eu cred că ar fi doar o altă cărămidă la un mormânt al industriei care uneori ne sperie. Da, făcând o paralelă cu 2009, pentru că e un film pe care l-am văzut, este un film pe care l-am trăit secvență cu secvență, cadru cu cadru. Eu cred că în acea perioadă, adică sunt aproape convinsă că între 2009 și 2011-2012 am pierdut cei mai mulți meseriași din România. Oamenii și-au luat sculele, și-au plecat și s-au dus în țări unde a fost nevoie de această specializare în construcții
și România a rămas fără o forță de muncă calificată. Practic, ce s-a întâmplat și atunci și s-ar întâmpla într-un asemenea caz, se strică mecanismul care produce construcțiile în sectorul imobiliar. Și un astfel de mecanism, care este oricum șubret și la ora actuală și insuficient, dacă se strică, să-l refaci, îl vei reface pe considerente mult mai grele, mult mai aspre, cu o calitate cu siguranță mult mai mică și este o pierdere inestimabilă, practic. Și tu știi ceea ce știu și eu despre alte țări, despre țările din vest, că problema calității în construcții, din nefericire la nivel european cel puțin, nu este o problemă românească. Ce vedem noi astăzi în România e la fel Calității de valabil. sau a forței de muncă? A calității și a forței de muncă corelate, dar mă refer la forța de muncă calificată care generează calitate. Problema este identică, cel puțin în piața franceză cu care eu am intrat mai mult în contact. Calitatea a scăzut foarte mult și acolo, deși sunt mult mai organizați, metodologia se încearcă a fi respectată mult mai bine și atunci s-a generat o bătălie pe această resursă umană calificată. Sigur că putem să extrapolăm și în alte industrii, dar rămânem la ceea ce știm noi. E o bătălie. Bătălia nu se mai derulează doar în interiorul Brașovului sau în interiorul județului Brașov. Este o bătălie europeană ca efect al globalizării și atunci noi trebuie să avem grijă să nu ne incităm cumva prin anumite măsuri locale sau naționale ca resursa asta deja puțină să plece în altă parte unde sunt alții care așteaptă cu brațele deschise. De acord cu tine. Ca urmare, dacă ar fi să încheiem acest experiment, aș pune altfel întrebarea. Eu cred că întrebarea nu este când scad prețurile și cu cât scad prețurile, ci întrebarea reală și cu adevărat reală ar fi cine ar avea interesul să scadă prețurile și cine ar avea puterea să scadă prețurile. Eu la întrebarea ta aș răspunde totuși cu un pas în spate, întrebându-mă sau întrebându-ne dacă un alt actor foarte important, și anume statul, ar avea interesul să scadă prețurile prin butonul nostru magic cu 30%. Păi hai să-i luăm pe toți. Hai să luăm toți actorii care participă în această scenă de teatru, că e o scenă de teatru la un moment dat. Se întâmplă un spectacol foarte captivant. Dezvoltatorul este un actor important și vizibil, dar în spatele lui, așa perfect aliniați de nici nu-i vezi, sunt alți actori. Și eu aș trage cortina la o parte și aș vorbi despre toți actorii care influențează piața imobiliară, în ce mod o fac și ce interese au în această piață și ce impact au ei în această piață în construcția prețului. E perfect, dar mi-a plăcut cum ai spus de dezvoltator ca imaginea vizibilă, criticabilă într-un fel sau altul. El este în realitate un dirijor, pentru că toți ceilalți sunt în această mare orchestră sau în această mare piesă de teatru, dar și la filarmonică când mergem, până la urmă cel mai vizibil pentru public este dirijorul, pentru că stă în picioare și pentru că are pe toți ceilalți. Da, eu aș vorbi acum de toți, încă o dată, dintr-o altă perspectivă. Până acum am vorbit de o perspectivă a scăderii prețurilor. Ce s-ar întâmpla dacă ar scădea prețurile? Acum i-aș lua pe toți la rând, i-aș așeza la o masă, unul după altul, și le-aș analiza interesele și puterea pe care ar avea-o sau nu ar avea-o să influențeze nivelul de preț pe piața imobiliară. Cu care vrei să începem? Dar doar ca să închidem chestia cu 30% și să închidem jocul acolo, ar fi statul mulțumit dacă mâine prețurile ar scădea cu 30%? Păi intrăm deja în subiectul meu, interesul. Hai să vedem cine ce interes are. De aceea putem să închidem simularea aceasta pe care am făcut-o.
am văzut doar cum ar gândi fiecare la o veste atât de dramatică. Au căzut prețurile cu 30%. Dramatică, dar pozitivă. Toată lumea vrea să cadă prețurile. Toată România se roagă pentru Se roagă asta. să cadă prețurile. Și am făcut experimentul în sensul că am făcut acest lucru. Pur și simplu. Le-am scăzut doar la nivel de simulare. Acum trecem pe segmentul următor să vedem de ce n-au scăzut prețurile până acum și care sunt, de fapt, interesele din spatele pieței imobiliare, trecând prin toți actorii. Și să o luăm în ordine cronologică? Indiferent. De la început la sfârșit? E atât de egal pentru că toți au un interes și putem să-i luăm la rând sau în ordine aleatorie, chiar nu contează. Păi eu aș începe cu administrațiile locale. Păi administrațiile locale le-aș include în domeniul statului. Atunci ne apucăm de subiectul stat. Actorul principal, statul, prin administrațiile locale. Da, e cumva diferit pentru că administrația locală, de exemplu, nu decide TVA-ul și atunci administrația locală are, din punctul meu de vedere, oarecare alte autonomie. Interese care sunt strict locale, iar statul, guvernul, decide TVA-ul, nu poate să o facă primăria. Bun, deci începem cu primul scaun, administrația locală. Bun. Administrația... Ce interes are administrația locală și dacă ar putea să influențeze sau nu prețul în sus sau în jos? Perfect. E o întrebare complexă. Administrațiile locale îmi place să cred că au primul și marele interes în a crea comunități mai bune, mai durabile, în care oamenii să fie bine și să fie fericiți, dacă exprimarea nu este prea pretențioasă. Deci, administrația locală trebuie să facă o planificare pe termen lung, mai ales în zona de urbanism, unde procesul nu este unul foarte rapid și atunci trebuie să ai aceasta. Administrația locală are interesul să gestioneze tot ce înseamnă fondul locuit, în funcție de atractivitatea pe care o generează fiecare loc, pentru că nu putem să considerăm că toate orașele și toate comunele din România au același grad de atractivitate. Administrația locală are interesul să colecteze taxe și impozite locale. Astea sunt așa, pe repede înainte, cele trei mari interese pe care le văd. Ce legătură au taxele cu prețurile? Cu cât prețurile sunt mai mari, cu atât taxele sunt mai mari. În mod evident, atât o companie plătește taxe la stat pe baza cifrei de afaceri, o cifra de afaceri are legătură cu prețurile. Deci, în mod evident, prețurile... Eu mă refeream la taxa de proprietate. Și taxa de proprietate, și taxele pe cifra de afaceri, și taxarea proprietății în funcție de valoarea ei, apropo de ceea ce vorbim. Deci, administrația locală nu poate avea interesul ca prețurile să o ia puternic în jos, pentru că sunt foarte multe tipuri de taxe care se plătesc procentual la valoare. Ok, nu ar avea interesul, dar ar putea? Ar avea puterea? Aici eu cred că, evident, că fiecare actor din tot lanțul ăsta are capacitatea să influențeze, într-un fel sau altul. Chiar fiecare? Eu cred că fiecare și dacă vrei la fiecare poți să spuni scurt cum am putea să o facem. Bun, dar haideți să rămânem la administrație. Ca să nu plictisim. Ce ar putea să facă administrația? Păi ar putea să facă această planificare urbană mai bună și mai predictibilă pentru o perioadă lungă de timp. Ar putea să-și regleze procesele interne de autorizare astfel încât să se scurteze anumite procese și atunci lucrurile să devină iarăși mai predictibile și poate mai ieftine pentru dezvoltator. Okay. Ar putea să bage în circuitul dezvoltărilor imobiliare terenuri care astăzi zac în diverse forme, sau sunt foste platforme industriale, sau sunt foste unități militare, sau sunt... Mai complicat, dar... Ar putea să o facă. Noi vorbim de lucrurile care ar putea să facă. Okay. Dar ar putea să facă și lucruri cu impact negativ. Să interzică anumite dezvoltări, să încetinească un proces, să îl facă mult mai lung și mai puțin predictibil și atunci, în sensul negativ, ar însemna că piața să devină mai puțin dezirabilă, mai scumpă prin cantitatea care se generează. Deci, uite că, într-un sens sau în celălalt, cel puțin administrația publică poate să facă bine
Și poate să facă în egală măsură mai puțin bine dacă deciziile sunt Bun, eu aș condensa un pic informația. Pe scurt, ar putea, dar nu o fac. Eu cred că o fac, dar o fac în funcție de o agendă proprie, care nu este mereu comună cu agenda unui dezvoltator imobiliar și impactul probabil nedorit de nimeni este cel pe care îl vedem astăzi. Da, eu văd un punct foarte, foarte important pe care ar putea să facă, dar eu cred că nu au interesul să-l facă, ar fi scăderea impozitelor pe proprietate. Impozitele pe proprietate au ajuns foarte mari și ele sunt un subiect de discuții deja pentru investitorii în imobiliare. Ei își fac calculele și în funcție de taxele pe impozitul de proprietate și impactează piața imobiliară la ora actuală. Cred că aici sunt două discuții. E o discuție despre ce înseamnă persoana fizică și persoana juridică. Sigur că și pe persoane fizice s-au mărit foarte mult procentual, dar am plecat de la o bază foarte scăzută și atunci 300% înseamnă mult în procentaj, dar baza fiind foarte scăzută. Mă refer la investitori și care la iau investitori, persoanele juridice, da. Într-adevăr, la persoanele juridice impactul este extrem de semnificativ. Auzeam zilele trecute din discuții că ajungi să plătești pe un apartament cu 2 camere ca persoană juridică un impozit care poate să însemne 3.000 de euro sau peste 3.000 de euro. Uriaș, Sigur, cineva o să-mi spună, păi e din nou vina voastră pentru că au ajuns foarte scumpe apartamentele, dar pentru persoanele juridice este un procentaj din valoare. Că procentajul este cel bun, prea mare, favorizant sau defavorizant, aici vin către ideea ta unde spui, da, ar putea să micșoreze procentajul. Da, dar ar avea interesul să scadă piața imobiliară? Eu aș spune că nu, pentru că 30% luăm din taxele și impozitele primăriei, da. Ar scădea și din bugetele primăriei. Bun, haideți să ne concentrăm un pic pe puncte mai specifice ca să înțeleagă ascultătorul nostru mai ușor lucrurile. Luăm statul. Dacă tot am început cu administrația, următorul scaun e al statului. Care este interesul statului să scadă piața imobiliară? Are un interes cu adevărat să scadă piața imobiliară? Păi, răspunsul e simplu. Nu ar trebui să aibă un interes, pentru că construcțiile în general și dezvoltările imobiliare ca parte din sectorul general al construcțiilor este unul dintre motoarele marcante ale unei economii în fiecare țară. Asta înseamnă că... vrea să stimuleze economia. Asta înseamnă că este foarte important pentru economie. Dar ce înseamnă asta? Înseamnă că se pune în mișcare tot ce ține de TVA. Se pune în mișcare tot ce ține de profitabilitatea, taxele pe profit ale fiecărei companii. Se diminuează șomajul, pentru că este un sector de activitate, tot ce înseamnă șomaj împins în zona de producție înseamnă lipsa șomajului și deci lipsa unor costuri pentru stat. Deci statul la nivelul lui general și macroeconomic nu poate să aibă un interes în sensul scăderii în orice domeniu de activitate. A ajuns TVA-ul 21%, mâine scad prețurile cu 30% și presupunem că TVA-ul rămâne 21%. Bun, dar tu ai pierdut 30% din TVA, presupunând că îl și încasezi. Deci nu, răspunsul este nu, Daniela. Statul nu poate avea acest interes. Exact, pentru că încasează din taxe salariale și din TVA, dar mai e un aspect foarte interesant. Gândește-te că România este o țară de proprietari. Conform Eurostat, românii sunt 94% proprietari față de media europeană de 68%. Gândește-te că alegătorii tăi ar pierde, ar sărăci, li s-ar diminua averea de pe azi pe mâine cu 30%. Și sunt 94% dintre alegători. Adică eu cred că n-ar fi fericiți
și automat această nefericire și această nemulțumire s-ar transfera asupra statului. Da, eu cred că omul care este deja proprietar, dacă mâine spune că valorează casa lui mai ieftin cu 30%, ar fi și n-ar fi afectat. De fiecare dată ne uităm la ceea ce cumpărăm mâine și ăla am vrea să fie mai ieftin, dar da, calculul și politic arată că nu vrei să dai un semnal către cetățenii tăi și alegătorii tăi să le spui că totul s-a ieftinit în sensul de pierderii de valoare. Exact. Deci statul nu are interesul pentru că această scumpire el a alocat-o la buget. E un buget important pentru stat, dar ar putea să facă ceva. Ar avea puterea, adică dintre toți actorii, cred că statul are o pârghie destul de importantă și o pârghie destul de valabilă. Aici elementul principal, și am mai povestit despre chestia asta, dar nu o să ne oprim până nu o să o spunem de suficient de multe ori încât să intre în memoria colectivă cel puțin. TVA-ul de 21% poate că a fost necesar din perspectiva statului, dar este pentru sectorul nostru este o dramă. Pentru că scumpește în mod artificial de azi pe mâine pentru orice persoană fizică prețul cu 21% față de acel 5 sau 9%. Deci asta este un impact direct de azi pe mâine. Ar putea statul să facă iarăși un drum înapoi către un TVA așa? Sigur, cu condiția să-și permită și să-și dorească. Da. Bun. Deci am ocupat câte scaune? 2. Acum? 2. Care e actorul care ar ocupa scaunul 3? Eu aș veni un pic către bănci ca să terminăm cu actorii din zona asta financiar-bancară statală și să vedem... Ar avea băncile interesul să le scadă garanțiile din bilanțurile lor cu 30% peste noapte? Nu ar avea acest interes, nu ar avea absolut deloc interesul, pentru că banca lucrează și cu trecutul, și cu prezentul, și cu prognoza despre viitor. Și atunci o scădere brutală, o reajustare, ar însemna să le afecteze mai ales trecutul, care înseamnă credite în curs și știm că băncile finanțează pe real estate, pe reședințe individuale cu credite de până la 30 de ani. Îmi imaginez că fiecare dintre bancă are credite în curs și n-ar vrea să se trezească mâine dimineață cu un portofoliu care și-a pierdut valoarea și cu o neacoperire, cum spuneai tu, cu garanții reale. Deci nu, băncile nu au interesul. Proprietarul de facto al oricărui imobil ar avea interesul să-i scadă valoarea? Presupunând că el este creditat la o bancă, nu ar avea interesul, fac această legătură cu banca, presupunând că și l-a plătit și nu ar mai avea o legătură. Dar poate ar vrea să-l vândă. Dar poate vrea să-l vândă sau poate vrea să-l pună garanție, așa, exact. Din nou nu ar avea interesul. Deci nici proprietarul unui bun deja achiziționat nu se poate bucura la ideea că mâine piața cade cu 30%. Poate să influențeze proprietarul mai puțin. Apropo de cei care pot influența, mai puțin poate influența un proprietar existent. Așa este. Deci 4 actori. Cine vine pe următorul scaun? Haideți să luăm furnizorii de materiale. Pentru că în șantier construcția se face pe 2 mari capitole, materialele pe care le procurăm și manopera. Și aș lua-o separat, ca să vorbim de ei, furnizorii de materiale. Știm că în ultimii 10 ani materialele s-au scumpit în mod constant, poate de multe ori într-o zonă rațională, logică, am înțeles de ce. În foarte multe situații nu am înțeles de ce s-au scumpit și de ce s-au scumpit atât de mult. Sunt ei importanți pentru noi, pot ei să influențeze să ne vândă de mâine materiale mai ieftine și acum te întreb eu pe tine. Pot de mâine să ne dea produse mai ieftine cu 30%? Păi nu pot dintr-un singur motiv. Prețul energiei. Ei au scumpit materialele, din punctul meu de vedere, pe 2 considerente: inflația, devalorizarea banilor și prețul energiei. Tu produci de pe azi pe mâine cu costuri de energie care sunt mult mai mari. Și la ei prețul produsului este o sumă de costuri.
și ei ar avea interesul să-și acopere costurile. N-ar avea interesul, dar nici ei nu sunt un actor foarte mare pe această scenă. Sunt jucători importanți care ar lupta să supraviețuiască și să nu se dizolve, să nu se dezintegreze. Dar aici aș introduce o chestiune interesantă care cumva cred că ne și leagă de povestea din 2009. În general, în piețele mondiale, foarte puțini producători mai lucrează pe stoc sau cu stoc. Pentru că nu-și permit, pentru că economia este una fluidă, pentru că stocul costă, fie că vorbim de dezvoltatorul imobiliar care are un stoc sau ar fi bine să aibă un stoc cât mai mic, fie că vorbim de producătorul de materiale care de regulă nu are stoc. Și din nou, într-o situație ca aceasta în care noi am pretinde ca de mâine să scadă prețurile cu 30%, eu cred că foarte mulți producători și-ar face calcule rapid și ar spune eu nu pot să scad costurile cu 30% pentru că energia, pentru că transportul, pentru că materia primă, absența materiei prime și atunci foarte mulți dintre ei ar spune eu prefer să nu mai produc și să mă opresc până ce piața va deveni din nou o piață rezonabilă, competitivă, dar mișcări în care cineva să-și asume și să spună, să decreteze eu de mâine îți scad ție prețul cu 30%, eu cred că se poate face într-o singură variantă. Produsul este pe stoc, vreau să mă destochez rapid sau nu am de ales și trebuie să mă destochez rapid și atunci poți și accepta să-ți vând cu cât vrei tu discount, inclusiv în pierdere, pentru că îl am. Și având în vedere că stocurile sunt foarte limitate și foarte mici, o asemenea reducere va fi sub egida în limita stocului disponibil. Exact. Și nimeni nu creează stoc în ziua de azi. Nici dezvoltatorii nu au stoc, nici furnizorii nu au stoc. Bun, eu aș merge la următorul actor important, care este cumpărătorul. Nu ai vrea să trecem prin manoperă ca să închidem material manoperă? Da, scurt. Păi, la manoperă noi vorbim de fapt de o mână de lucru calificată care îți vinde această competență și care reușește să câștige niște salarii. Hai să ne imaginăm că mergem azi la noi în șantier și întrebăm pe toți colegii noștri dacă ar fi foarte bucuroși ca de mâine să tăiem toate aceste salarii cu 30%. Nu, cred că răspunsul e mai mult decât evident și la fel de evident este faptul că dacă am face-o într-un mod arbitrar, acești oameni ar pleca din șantier căutând o oportunitate mai bună. Trecând la cumpărător, cred că ne apropiem de singurul actor de pe această scenă care are cu adevărat interesul să cumpere ieftin. Hai să definim ieftin. Pentru că, mai ieftin. Sau mai ieftin, pentru că dacă cu 30% mai ieftin, să rămânem la cei 30%. Da, eu cred că își dorește să cumpere cu 30% mai ieftin, dar leg un pic ideea anterioară de ideea de 30% mai ieftin. Dacă colegul nostru care și-a pierdut 30% din salariu ar trebui să cumpere cu 30% mai ieftin, mie matematic îmi arată că el ar fi incapabil să cumpere și cu 30% mai ieftin pentru că tocmai am micșorat salariul cu 30%. Deci cumva elementele de legătură și de cauzalitate ne arată un alt element, că noi oricât am discutat despre piesa asta de teatru din meseria noastră, tu nu poți să o deconectezi de tot ce se întâmplă în economia generală și în societate. Și că cumva prăbușirea asta sau scăderea prețurilor e un fel de bal al nebunilor, pentru că dacă se declanșează la un astfel de sector de activitate un asemenea topogan, este un topogan care invariabil ne va influența pe toți și că s-ar putea să nu ne permitem mulți dintre noi să mai cumpărăm un apartament cu 30% mai ieftin, pentru că ce va fi în jurul nostru, ce va fi pe piața muncii, ce va fi în hipermarket, va fi o mișcare atât de amplă încât 30% eu nu cred că ar trebui să bucure pe nimeni. Dar revenind la perspectiva acestor actori, totuși din cei 5,
patru sunt foarte aliniați pe interesele lor. Statul nu are interesul pentru că pierde bani la buget, administrațiile nu au interesul pentru că și ele pierd bani la buget, dezvoltatorul nu are interesul pentru că falimentează, firmele nu au interesul, manopele nu au interesul, producătorii nu au interesul. Deci sunt foarte mulți la masă cu interese aliniate, ei nu sunt înțeleși între ei, nu s-au întâlnit să facă un cartel. Nu este un cartel. Nu e un cartel, dar nici nu trebuie să se întâlnească undeva într-un restaurant sau într-o cafenea ascunsă, undeva la un subsol, pentru că au interesele de așa manieră aliniate toți pe aceeași linie, încât nu e necesară o înțelegere. Unul singur din 5 are un alt interes, să cumpere ieftin. Doar că acest cumpărător, în momentul în care cumpără și în momentul în care merge la notar, fix în ziua următoare, dacă nu chiar în aceea zi în care a semnat, ce crezi că face? Trece din tabăra lui în cealaltă tabără. Ar vrea să crească prețul. Își dorește și el să crească prețurile. Nu numai că își dorește, speră acest lucru și e mândru. E mândru că i-a crescut valoarea apartamentului. Deci din 5 actori vedem că toți, absolut toți sunt aliniați pe un singur interes și nimeni, niciunul nu-și dorește scăderea prețurilor. Și eu cred că nu-și doresc scăderea prețurilor pentru că marea majoritate a oamenilor înțeleg că o scădere brutală a prețurilor pe segmentul ăsta de activitate înseamnă o criză profundă, de fapt. Și o criză profundă cu ramificații în întreaga societate și în toate sectoarele de activitate. Și atunci nu cred că cineva ar putea să-și dorească. Noi disociem cu foarte mare ușurință, vrem să scadă prețurile, dar să nu fie criză. Cam cumva asta e ceea ce ne dorim noi. Ori nimeni nu-și dorește să... Hai să luăm butonul invers. Prețurile să scadă, dar nu la noi, la alții. Noi, la alții, să scadă la apartamentele pe care le cumpărăm noi, dar de mâine să-mi crească, că am devenit proprietar și mă interesează să-mi crească. Deci cumva... Exact. Și e foarte important și noi facem discuția asta nu vrem să-i speriem pe oameni. Nu vrem să încurajăm excesiv pe oameni, vrem doar să arătăm anumite elemente care, din păcate, nu sunt folosite suficient de explicit nici la televizor, nici în media și să-i convingem pe oamenii care ne urmăresc de un singur lucru, că este foarte important să gândim cu mintea noastră, fiecare individual, pe resursele pe care le avem, pe planurile de viață pe care le avem, să înțelegem că sunt mecanisme simple și relativ transparente care conduc spre un preț, să mai înțelegem că există mereu noțiunea de preț corect. Sunt apartamente poate la 100.000, sunt apartamente poate la 150.000, sunt apartamente poate la 200.000 și fiecare trebuie să înțeleagă ce este în spate. În spatele prețului este calitate, în spatele prețului este o localizare bună, pentru că, în mod evident, preț de piață, așa cum auzim de multe ori, nu înseamnă nimic. Per metru pătrat. Sau preț pe metru pătrat nu înseamnă nimic. Ai atins foarte bine aspectul acesta. Știi cum sună puțin ciudat, doi dezvoltatori explică de ce prețurile nu pot să scadă. Cine îi crede? Eu cred că nici nu e important să ne creadă lumea. Important este, cum ai spus tu, să trecem toate informațiile prin judecata proprie. Noi vrem să nu venim cu mâna goală la masă, vrem să dăm din experiența noastră și să arătăm mecanismele care influențează prețul, pentru că prețul nu este mecanismul în sine, prețul este rezultatul mai multor mecanisme. Și ceea ce putem noi să facem și ceea ce promitem ascultătorilor noștri este faptul de a dezvălui mecanisme dintr-o experiență foarte vastă, dintr-o experiență foarte profundă, din perspectiva unui dezvoltator care se confruntă cu toți acești actori, care cunoaște piața și care a trecut, cum am trecut eu, printr-o criză imobiliară de proporții uriașe. Dacă oamenii înțeleg mecanismele din spate, ei nu se mai lasă păcăliți. Imobiliarele nu sunt ca un balaur care îți mănâncă banii din buzunar
Dar nu sunt nici o mină de aur, cum spun multe reclame sau cum fac mulți care promit îmbogățirea peste noapte. Imobiliarele trebuie înțelese mecanismele din spate și totul este să nu fii surprins ca și dezvoltator sau ca și client, să fii în cunoștință de cauză și să iei o decizie corectă la momentul corect. Eu cred că foarte multe mituri s-au creat tocmai pe aceste elemente insuficient de bine înțelese. Mitul că prețurile sunt mari și ele ar trebui să scadă. Mitul discountului. Uite, ăsta e un mit foarte interesant, pentru că și noi o auzim în jurul nostru. Orice client care se așează la masă, după ce ne-a complimentat că îi place produsul, spune: bun, și eu o să cumpăr un apartament, cât îmi dați discount? Și te întreb eu pe tine, Daniela, dacă se așează clientul la masă, cât îi oferi discount? Pentru că discountul este partea în care dezvoltatorul poate să influențeze piața. Vorbeam mai devreme de, da, cât îi dai discount? Bună întrebare. Eu cu discountul am o problemă foarte mare, pentru că știu care este psihologia discountului și mecanismul discountului în spate. Un discount a fost întotdeauna calculat în preț. Cine dă discount l-a adăugat întâi în preț. Și discountul este o decizie. Vrei să păcălești clientul? Vrei să-l minți frumos? Da, să-l faci să creadă că a primit un cadou de la tine, dar tu cadou de fapt nu l-ai dat, pentru că l-ai adăugat sperând, adică pregătindu-te pentru o negociere. Dar la mine intervine următorul aspect. De ce nu lucrez cu discounturi? Pentru că știu că unii clienți sunt foarte buni negociatori, cum ești tu, de exemplu. Alții sunt mai puțin negociatori și atunci cum facem noi diferența asta? Clientul care e mai timid, care nu are exercițiul negocierii, e păcălit pentru că nu știe să negocieze și nu știe cât să negocieze și nu știe dacă să negocieze, iar un client care este foarte versat și foarte abil în ale negocierii, el are un avantaj net față de un alt client care nu deține aceleași abilități. Și din acest motiv, fix din acest motiv și motivul transparenței și al sincerității, eu sunt împotriva discounturilor. Pentru că prețul este o sumă a peste 4.000 de linii. Noi ne urmărim costurile în contabilitate raportate la buget aproape lună de lună și atunci discountul n-a primit la noi o linie suplimentară în buget. Noi, pentru că bănuim că clienții vor negocia 1%, 2%, 10%, adăugăm în prețurile noastre această linie. Nu facem acest lucru pentru că nu mi se pare onest. Cu toate astea, e o practică de piață și acum eu încercând să fiu reprezentantul Ție-ți place clientului. Să negociezi? Nu, dar îmi place să pot să explic omului de ce eu îi spun fără discount, în condițiile în care el a traversat strada, a intrat într-o altă curte a unui alt dezvoltator care i-a spus că îi dă 15%. Și atunci eu înțeleg că în piață există această percepție. Există. Și îți spun sincer că dacă mie mi s-ar oferi 15%, eu mai degrabă m-aș uita cu neîncredere la cel care mi-a dat acest discount, pentru că cineva, ca să-ți ofere 15%, are două opțiuni. Prima, a băgat cei 15% în preț și ți-a oferit cu gentilețe la sfârșit, sau aș putea să bănuiesc și să induc din nou în piață această idee că prețurile sunt supraevaluate, cu o marjă excepțională de cât vrei tu, 100%, 200%, și atunci asigur că cei 15% par din nou ridicoli în raport cu ceea ce se creează ca și imagine. Și atunci asta spun că... Sau mai există o variantă, să nu există o calculație matematică în spate. Și e foarte des cazul și foarte întâlnit. Foarte mulți confundă cash flow-ul de pe cont cu modelul de business din spate. Și se pot da discounturi și în necunoștința faptului, în necunoștință de cauză, pentru că discounturile în general se dau în timpul construcției.
până construcția încă nu este finalizată, încă costurile nu sunt cunoscute 100% până la final și atunci mulți au tendința de a fi mult mai darnici, pentru că cash flow poate să arate într-un fel, dar e doar cash flow, iar la final, linia de final încă nu este cunoscută. Și cred că este și oarecare naivitate pe piață. Dezvoltatori. A unor dezvoltatori. Da, și o naivitate care costă la un moment dat întreaga profesie și clientul. Poate risca întregul proiect. Pentru că proiecte în care oamenii și-au dat banii de bună credință, în care probabil dezvoltatorul a fost de bună credință până la un moment dat, a dat discount-uri cu aceeași bună credință și gest comercial și a ajuns într-un punct în care și-a dat seama că nu mai bate politica de costuri cu politica de preț și a ajuns în situația de a nu putea finanța până la capăt și de a bloca proiectul și de a face ca toată lumea să piardă. Și mai e încă un aspect, când nu ai suficiente motive sau motive întemeiate pentru politica ta de preț, recurgi la motive ce țin de cost. Adică dacă ai suficiente motive prin care tu îți susții politica de preț, discounturile cumva își găsesc existența într-un alt context. Eu întreb de fiecare dată clientul la ce ai vrea să renunți. Dacă îți fac un discount de 5%, la ce ai vrea să renunți din ceea ce este inclus în prețul apartamentului? Și, spre surprinderea mea, niciunul n-a vrut să renunțe la un standard anume, în a merge cu standardul mai jos pentru a obține o reducere. Dar apropo de negociere și de prețul corect, pentru că o negociere presupune, sau o negociere de calitate cel puțin, presupune ca cei doi profesioniști față în față să discute despre un obiect clar al negocierii și într-o marjă de negociere. Eu cred că negocierile, cel puțin în profesia noastră de construcții, dacă depășesc marja de 5%, e foarte mult. Vorbesc de furnizori de materiale, deci dacă această marjă de 5% este depășită într-o negociere, eu cred că ceva este greșit. Ceva este greșit fundamental, pentru că nu ai cum să negociezi cu discounturi la materiale, cu discounturi la costul manoperei. Nu ai cum să negociezi să auzi 15%, 20%, să fac eu un discount de 30%. Pentru că acolo te întreb dacă prețul inițial propus sau afișat este prețul corect. Da? Deci nu poate. Fiecare industrie și are secretele ei, dar în negociere transsectorială nu poate fi o negociere cinstită pe o bază corectă care să depășească acești 5%. Eu am o opinie ușor diferită. Din ce punct de vedere? Eu fac o diferență destul de mare între negocieri în sectorul de comerț, unde marfa se mișcă, marfa se produce în linii de fabricații și se mișcă în funcție de volum. Și atunci volumele pentru mine reprezintă un aspect important în negocieri. Dar într-un sector complex, cum este sectorul imobiliar, unde tu nu ai de-a face cu volume și cu o producție în serie, o producție precum industria de automotive, unde ai de-a face cu manopere și cu o complexitate uriașă și nu o producție de serie, acolo negocierile sunt complet diferite decât în sectorul de comerț. Și în meseria noastră, iarăși un aspect pe care oamenii trebuie să-l înțeleagă, factorul timp înseamnă foarte multă complexitate. Pentru că tu ai un proiect imobiliar care se întinde pe cel puțin 2 ani. În foarte multe cazuri tu semnezi un contract cu clientul la începutul proiectului, ceea ce înseamnă că tu din momentul respectiv te-ai angajat în fața lui din punct de vedere juridic, din punct de vedere moral, acolo unde funcționează, pentru că știi că omul ăla își va lua un credit de la bancă pentru 30 de ani și atunci tu trebuie să absorbi în tot ce înseamnă ciclul tău de producție toată această perioadă lungă cu tot ce înseamnă ea. Modificări de taxe, modificări de impozite, modificări de prețuri și atunci ideea în sine de a promite, de a mai promite și un discount
când tu nu-ți cunoști tot fluxul și toate elementele inerente în fluxul de producție, este, din punctul meu de vedere, hazardat. Un dezvoltator, pe lângă specialitatea pe care o are, ar trebui să mai facă o altă specialitate, ar trebui să specializeze în ghicitul în stele. Pentru că tu trebuie să-ți ghicești prețul, trebuie să-l calculezi practic, dar estimezi extrem de mult. Cu 3 ani înainte trebuie să știi unde aterizezi cu costurile, astfel încât promisiunea pe care ai făcut-o clientului cu 3 ani înainte să se alinieze cu tot ce se întâmplă în 3 ani. Și în 3 ani se întâmplă o serie de lucruri. Statul își modifică politicile fiscale de 5 ori. Apare un război lângă noi, unul mai departe de noi. Se modifică prețurile energiei, se modifică prețurile materialelor. Forța de muncă dispare din România și e destul de puțină. Se luptă toți pe o cantitate mică de forță de muncă. Și explică mie cum poți să estimezi aceste lucruri astfel încât după 3 ani de zile promisiunea de preț făcută clientului cu momentul financiar la care ai aterizat pe proiect să nu te ducă în faliment, să te ducă într-o marjă care să fie rezonabilă și nu obraznică și să funcționeze totuși mecanismul de vânzare, clientul să cumpere în timpul proiectului. Și tu să mai dai și 15% discount sau 10% discount. Eu aproape că aș propune un model nou în care să dăm un discount la început, dar clientul să aibă un contract open book și practic tu să-i ajustezi prețul anual în funcție ce se întâmplă în piață, pentru că da, sigur că e o glumă, să nu mă înțeleagă lumea altfel, dar e o glumă cu foarte mare bază serioasă, pentru că au fost perioade istorice în care piețele au fost relativ stabile, perioade de timp de 5 ani, uneori de 10 ani și lucrurile s-au mișcat într-o zonă predictibilă. Nu este cazul acum. Ceva îmi spune că pentru viitorii 5 ani nu va fi cazul cu tot ce se întâmplă în jurul nostru și atunci în această lume plină de incertitudini, da, e de citit în stele ca să poți să-ți faci un plan. Tu ai spus pe 5 ani, eu cred că în unele cazuri devine complicat ca planul tău să fie predictibil pe 12 luni, adică pe un an de zile. Și totuși facem meseria asta încercând să ne respectăm contractele pe care le semnăm. Dar plecasem de la discount și aici și te închidem cu discountul. Nu. Un discount foarte agresiv, apropo de lucrurile care trebuie... Nu este serios. Nu este serios. Adică eu m-aș speria de discounturi și avem exemple foarte multe pe piața imobiliară unde se acordau discounturi uriașe pe plăți în avans uriașe și unde acele discounturi s-au dovedit a fi niște avansuri complet pierdute. Noi spunem și susținem, și o susțin foarte puternic, la momentul de față, cu cunoștințele mele, cu experiența mea de 22 de ani, cu analiza pieței, cu toate impulsurile pe care le vedem în piață, cunoscând interesele tuturor actorilor, eu văd mai degrabă o piață lentă, o piață mai îngreunată, dar nici de cum o piață care să fie în pericol de prăbușire. Și totuși, în 2009, piața s-a prăbușit cu 50%, peste 50%. Deci aș vrea să fac o comparație pentru că, de dragul echitabilității, trebuie să fim totuși echitabili. În 2009, eu eram în plin val imobiliar, că am pornit de la prețuri de 700 de euro pe metru pătrat în 2005 și în 2009 ajunsesem deja între 1200 și 1400. Și peste noapte s-a prăbușit piața cu 50%, istoric. Care crezi tu că este deosebirea între acea perioadă unde am crescut în 5 ani cu 100% și ne-am prăbușit înapoi,
cu perioada de azi, unde am crescut tot cu 100%, de la mai mult de, vorbeam data trecută că am crescut cu 300%, suntem la 2400 de euro pe metru pătrat și se vorbește despre aceste scăderi, se așteaptă de fapt aceste scăderi, că nu se vorbește despre ele. De ce într-un an, în 2009, s-a întâmplat o asemenea catastrofă și în 2024 noi nu o așteptăm și nu o vedem? Și dacă ar fi, de unde ar putea veni? O catastrofă sau orice element care ne-ar surprinde pleacă de la premiza că el este greu de prevăzut. Pentru că noi când spunem credem în baza experienței noastre și în baza semnalelor pe care le avem că piața va încetini, dar prețurile vor crește. Da? Asta înseamnă experiență și înseamnă mai degrabă elemente previzibile. Neprevăzutul, sigur că poate veni de la lucruri apocaliptice, poate veni de la un conflict care să nu mai fie la granițele noastre și să fie în interiorul granițelor. Sigur că pot fi lucruri cu influență la nivel european, mondial. Îmi place să cred că noi în România nu avem capacitatea, din fericire sau din nefericire, să ne facem atât de mare rău singuri, dincolo de joaca asta politică, taxe și impozite. Dacă ne-am dori un astfel de cataclism internațional, răspunsul este nu. Și nu ne imaginăm că o resetare completă a întregii economii sau întregilor valori pe care noi am învățat la școală acum câțiva ani și le practicăm astăzi, nu ne imaginăm. S-ar putea întâmpla? Probabil. De unde să vină? Nu știu. Aș face totuși o referire la 2009, tot vorbim de 2009, spunând că mi se pare că în 2009 unul dintre actorii majori a trișat în joc. Și atunci a fost lumea bancară. Așa este. Și pentru că a trișat, dar și în ziua de azi poate să trișeze. Și pentru că a trișat în joc, s-a văzut și am plătit toți. Astăzi îmi place să cred că fiecare dintre actori joacă mai curat. Îmi place să cred, s-ar putea să mă înșel. Și atunci, pe ceea ce eu știu din actorii din jurul mesei pe care tot îi cităm de fiecare dată, eu cred că fiecare este într-o stabilitate mai bună și atunci dacă va apărea un neprevăzut, n-ar trebui să vină de la noi. Ar trebui să vină din ceva absolut imprevizibil. Corect. Diferența între 2009 și 2026 este stabilitatea economică și fundamentele economice pe baza cărora au crescut prețurile. În 2009 au crescut prețurile din speculații, extrem de multe speculații, fără fundament economic. Toată lumea vindea terenuri, parcela terenuri și le vindea la suprapreț. Totul se scumpea de la o zi la alta, dar fără o valoare adăugată, fără o valoare reală. Și mai mult de atât, am citit un studiu în care spunea că în 2008 salariul mediu era de 1300 de lei, iar rata la bancă pentru un apartament, și apropo, atunci era cu avans 5%, rata la bancă era de 1750, deci era peste salariul mediu. Și cred că mai e un indicator pentru perioada respectivă, ca să înțelegem ce înseamnă nejustificat. Se construia cu 300-350 de euro pe metru pătrat și se vindea cu 1400. Adică nu se mai construia cu 350 când se vindea cu 1400 pentru că crescuseră deja toate la pachet. Adică în vria asta creșteau toate, inclusiv costurile. Eu cred că speculația terenurilor se credea că România se dezvoltă de acum încolo 30 de ani fără niciun obstacol și a mai fost un element. Noi ne credeam cumva izolați și credeam că suntem singuri pe tarlaua noastră. Noi nu ne prea uitam în afara granițelor noastre ce se întâmplă. Nici nu eram așa de interesați de presa internațională. Eram interesați doar de
perimetrul nostru și ne-a luat pe nepregătite masiv o asemenea veste, iar într-adevăr cel care a trișat jocul au fost băncile, iar băncile la momentul respectiv se alimentau cu bani ieftini din exterior și oprindu-se robinetul, s-au oprit finanțările. Deci a mai fost un element, adică din punctul meu de vedere, tot ce a dus la prăbușirea pieței în 2009 s-a corectat pe parcurs. Creditele erau la momentul respectiv 8% în lei și 92% în franci elvețieni și euro. Și când a crescut, când s-a devalorizat leul, ratele acelea de 1700 nu au mai fost 1700, au fost probabil 2500. Și mi-aduc aminte că mai era un eveniment, scuză-mă, în 2008-2009 se construia masiv pe stoc. Da. Stocul, pentru că, exact cum spui erau tu, stocuri mari. Banii erau atât de ieftini încât tu ca dezvoltator, băncile erau extrem de darnice cu banii ieftini. Și erau mulți bani lichizi în piață. Din toate speculațiile acestea, oamenii investeau tot în imobiliare și veneau extrem de mulți bani lichizi. Și uite deja diferențe majore. Astăzi tu nu ai stoc, pentru că nu-și permite nimeni să-și-l facă să stea cu el. Stocul fiecărui dezvoltator înseamnă câteva apartamente. Azi 92% din credite sunt în lei. Ai credite în lei, ai un sistem bancar care pare că gradul de îndatorare e la 30-40%, nu mai e la 5%. Adică sistemul bancar care stă de fapt în spatele dezvoltării imobiliare a schimbat niște reguli masiv și ce a făcut? A fundamentat această creștere, adică a fundamentat jocul finanțărilor. Cred că ăsta este un element care face deosebirea între 2009 și, apropo, în 2026, un apartament de 160.000 de euro, da? Inclusiv TVA. Azi salariul mediu e cam 5.500 de lei, iar rata pentru un apartament nou de 160.000 de euro este de 3.500 de lei. Adică este două treimi din salariul mediu și două persoane cu două salarii ajung la 30-40%. Față de înainte, unde rata era 1750 și salariul mediu era 1300. Deci erau niște disproporții care, alimentate, au dus la un crash uriaș. E greu și azi, da, e foarte greu, dar este mai facil decât era în 2009. Da, și dacă ai vrea să facem o concluzie pentru o oră de discuție pe elementele astea de preț, de așteptare ca prețul să scadă, de așteptare asupra prețului corect, de așteptare a unui discount pe preț, cum am sintetizat noi fiecare în 2 minute toată povestea asta, pentru că e o temă recurentă. În sensul așteptării, aș vrea să fac referire la un citat celebru. Un partener de-al lui Warren Buffett: nu am nevoie să știu prețul unui apartament în fiecare zi. Nu mă interesează cu cât se tranzacționează el în fiecare zi. Mă interesează doar dacă produce și cât produce. Iar dacă cineva nu poate să aștepte 10 ani, apropo de așteptare, pentru un imobil, nu merită să aștepte nici măcar 10 minute. În ceea ce privește așteptarea, imobiliarele nu sunt un business de cash flow, sunt un business de apreciere a valorii. Ele cresc în continuare pentru că în economia globală s-au întâmplat niște lucruri care au dus la scumpiri. Acum, ce face fiecare? Noi nu dăm aici sfaturi, noi arătăm doar mecanismele din spate și fiecare poate, prin filtru propriu, prin judecata proprie, să decidă dacă așteptarea este o soluție sau nu, dacă prețurile se vor schimba sau nu, se vor ieftini sau nu, dacă vor crește, pentru că pariul merge în 2 direcții.
merge și în creștere și eu cred mai degrabă, așa cum arată situația la ora actuală, că prețurile vor crește, pentru că sunt extrem de multe motive. Unul dintre ele sunt stocurile. Nu există apartamente, nu există stocuri. Toți dezvoltatorii s-au comprimat, au redus volumele, construiesc mai puțin, au amânat sau au anulat proiecte și asta pe fundalul unei cereri foarte mari pe piață. Da, e un subiect și exact cum spuneai tu mai devreme, noi când vorbim despre el, oamenii ne privesc uneori cu neîncredere, sceptic. Eu aș spune în 2 minute următoarele. Imobiliarele nu au fost niciodată în istoria umanității ieftine. Niciodată. Ce a fost ieftin pe alocuri au fost banii mai ieftini. Ca imobiliarele să fie scumpe sau ușor inaccesibile este însăși esența umanității în dezvoltarea ei. Cred că oamenii într-adevăr trebuie să fie atenți la preț și la preț corelat cu calitatea bunului pe care și-l cumpără, să plătească prețul corect pentru bunul corect, în localizarea corectă, acolo unde ei își doresc. Cred că cu toții trebuie să fim atenți la aspecte tehnice, la care nu trebuie să ne pricepem, dar trebuie să găsim un om priceput care să vină să ne dea un sfat, pentru că și aici apare o paradigmă ușor românească, trebuie să recunosc. Ne luăm 3 mecanici după noi când cumpărăm o mașină second hand, dar nu ne luăm un inginer când mergem să cumpărăm un apartament, să ne spună ce crede el inginerește despre o construcție, nouă sau veche. Și cred că efectiv fiecare trebuie să-și facă în mod lucid un calcul de investiție. Pentru că, așa cum spuneai tu atunci când rata era mai mare decât salariul, aia se poate numi oricum numai luciditate, nu? Dacă tu îți imaginezi că poți să plătești mai mult decât în mod rezonabil ai scris în contractul de muncă. Și cumva perioada pe care o traversăm, așa cum spui tu, încetinită, atentă, prudentă, mi se pare că asta e normalitatea. Mi-e frică de tot ce se mișcă foarte repede, mi-e frică de tot ce crește sau descrește foarte repede, mi-e frică de tot ce este impredictibil. Prefer o normalitate în care oamenii să stea la masă, să discute despre prețul corect, să cumpere sau să nu cumpere în funcție de deciziile personale. Dar poveștile astea cu crește repede, scade repede, nu cred că sunt sănătoase. Da, pentru lumea imobiliară eu am un respect foarte mare pentru complexitate. Este unul din subiectele cele mai complexe, care ating, cum ai văzut, extrem de mulți actori, locali și globali, și fiind un subiect foarte complex, nu pot decât să-l respect. Și nu pot decât să dau mai departe din experiența pe care am acumulat-o în 22 de ani. Rămânem optimiști și plini de respect pentru acest subiect. Și dacă nu ne-a mers astăzi soneria înseamnă la apăsare, că nici nu o să scadă. Eu își propun să o înlocuim data viitoare cu un glob de cristal și să ne uităm în el și să citim în globul de cristal mai mult decât mai aproape decât în stele. E mult mai aproape. Mulțumesc mult, Tatiana. Mulțumesc, mi-a făcut plăcere.